Bună ziua! Astăzi vom face mere la borcan pentru iarnă. Este un sos de mere pe care l-am promis de mai mult timp, dar pe care abia acum am reușit să-l fac. Este o rețetă simplă și dietetică, care nu conține zahăr și nu necesită sterilizare pe baie de abur sau un cuptor. Eu folosesc acest sos în rețetele vegane, în creme sau chiar în aluaturi ca înlocuitor de ou. Pentru această rețetă eu am folosit 4 kg de mere foarte bine coapte, mai dulci, și zeama de la 2 lămâi. Merele, bineînțeles, le-am spălat foarte bine și le-am curățat de coajă. Trebuie curățate foarte bine de toate punctele negre, lovite, de toate părțile moi, stricate. Și le dăm pe răzătoare. Stoarcem și zeama de la cele 2 lămâi și alternăm atunci când punem în oală merele rase, alternăm merele rase cu zeama de lămâie ca să prevenim puțin oxidarea lor, pentru că știm că merele și fructele în general în contact cu metalul, deci când le dăm pe răzătoare deja încep să-și schimbe culoarea. Și vom alterna, așa cum am spus, merele cu zeama de lămâie. Vom pune oala care trebuie să fie antiaderentă sau cu fundul mai gros, o vom pune pe foc mic spre mediu și vom găti acoperit, așa cum se vede. Din momentul în care merele încep să fiarbă, vom amesteca ocazional. Amestecăm foarte bine pentru ca merele să se gătească uniform și pentru ca să nu se prindă, bineînțeles, de oală și să aibă după aceea un gust neplăcut. Deci amestecăm ocazional și fierbem așa cum se vede, fierbem sub capac. Ca merele să fiarbă cât mai bine. Între timp spălăm și borcanele, le spălăm și le lăsăm să se scurgă foarte bine de apă, deci nu trebuie să aibă deloc apă, să fie foarte bine uscate, capacele să fie noi, de preferință să fie foarte bine spălate. Din momentul când sosul începe să scadă, fierbem așa cu lingura, punem lingura pe marginea oalei și capacul, deci nu mai punem capacul de tot. Vedem că merele încep să facă bule. Și fierbem pe lingură, lăsăm așa capacul pe lingură, așa cum se vede. Borcanele se pot steriliza în cuptor sau usca puțin în cuptor, la 130 de grade, le punem pe un grătar cu gura în jos și le lăsăm până nu mai au deloc apă. Deci ele nu trebuie să aibă deloc apă în ele, trebuie să fie foarte uscate. Și le punem pe o tavă de metal și le umplem cu sosul care trebuie să fie la jumătate din cantitatea inițială și sosul trebuie să fie pe foc în momentul în care punem în borcane. Deci nu oprim focul, focul este la mic, sper că se vede aici la mine că focul este, se vede flacăra de la aragaz. Deci focul este la mic, punem în borcane, după fiecare borcan ștergem marginile și punem capacul. Și ca să evităm spargerea borcanelor, e bine borcanele să fie călduțe sau la temperatura camerei, să nu fie foarte reci, ca să nu fie șocul acela termic. Dacă simțim că este prea fierbinte borcanul, ne folosim de un prosop. Deci, după ce umplem borcanele, mai verificăm o dată capacele ca să fim siguri că sunt foarte bine strânse și punem aceste borcane în pături la cald 24 de ore sau până se răcesc. Borcanele trebuie să aibă capacele trase în jos a doua zi. Atunci știm sigur că sunt bune și putem să le punem în cămară. Așa arată sosul când se mai răcește. Aceasta este consistența lui. Și ce pot să vă spun? Că este foarte dulce, deci nu se cunoaște că nu are zahăr. Este foarte dulce acest sos. Eu vă doresc poftă bună, vă mulțumesc pentru vizionare și vă aștept la o nouă rețetă data viitoare.
La revedere! O zi bună!